acest caz încă vreo câteva minute, așadar, așa cum ați putut vedea, până acum Ionuț a recunoscut două dintre cele patru... Două dintre personaje. A recunoscut două dintre personaje, găina și capra. Iapa, ce mai era? Era prea beat. Cățeaua. Iapa, cățeaua și mama, nu. Zât. La Iapă era prea beat ca să o recunoască. Ce-ar fi de spus, Ionuț? Mai faci, nu mai faci? Vrei să te ajutăm, uite, să te sprijinim la o consiliere psihologică? Poate vorbim cu Mariana sau cu altcineva. Faceți naveta la sat. Mi-a zis în pauză că el, după părerea lui, noaptea toate caprele sunt negre. Da. Zi, Ionuț, măcar o speranță. Dă-ne. Că nu Ce o să mai zic? Aici. Cere-le scuze femeilor. Îți pare rău pentru capra vecinei? Totodată, da. Deci ai momente când îți pare rău, momente când... Și de fapt îți pare rău că a dispărut și că nu mai poți să te mai întâlnești cu ea pe ulițe pe acolo. Nu e Sufletele pereche se întâlnesc și dincolo de moarte. Da, da. Capra trebuie să-l aștepte mult, că e tânăr. Poți să știi ce-și găsește ea în raiul animalelor? Dar poate asta cu Poate capra găsește găina aia. Dane, poate asta cu capra a fost un moment de luciditate, Dane. Te-ai gândit la asta? Nu. Vezi? Și că nu-mi pare rău, că și capra și-o merita. Doamne, Prea mânca așa iarbă peste tot. Dă-o încolo de treabă. Prea mânca valul. deci câteodată îți pare Nu rău. fuma. Da. Și altă dată nu. Momentele astea în care nu-ți pare rău, cred că trebuie reparate, Mariana, nu? Așa mă gândesc eu, nu știu. Vreau să știu un pic despre trecutul lui, despre familie. Am înțeles un pic mai devreme că tatălui a murit când el avea vârsta de 11 ani. Dacă o fi ceva adevărat de pe la mame, de pe la De prin sat. femeile din sat, că mai consumă și acolo niște alcool de supărare, de necaz, de neajunsuri. El mai consumă și el, nu știu de ce. Ei trebuie să înțeleagă că lucrurile astea nu se rezolvă așa și că toate, la un moment dat, au consecințe, am mai zis și mai devreme. Și asta numai dacă ai discernământ și nu prea știm, suntem cu semnul întrebării. Horațiu este în continuare alături de cea care, mă rog, a crescut capra, frumusețe de capră, dar care a fost nevoită să o taie. Horațiu, te auzim. Sper că ne auzi tu. Da, vreau să revin cu amănunte absolut incredibile. Acum stăm de vorbă cu omul care a tăiat capra împuiată și pângărită de către bebe. Spuneți-mi, vă rog, cum ați primit această veste? Eram prin curte și au venit vorul meu pe la mine, îmi tai și mie capra. De ce mă să stai capra? Zice, păi uite ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Zice, a prins mama pe bebe că a regulat capra. Și zic, cum o tai? O tai, mă. Zic, bine, mai asta ți-o tai, ce pot să zic altceva. I-am tăiat, am dat-o la câini să mănânce și a dat tot ce s-a auzit prin sat. Am tăiat capra. Ei bine, povestea nu s-a terminat aici pentru că doamna vrea să ne spună un lucru incredibil, că Stella, mama lui Bebe, s-a culcat cu soțul domniei sale. Când s-a întâmplat și cum s-a întâmplat? Ani în urmă, nu acum. Aveam căruță, cea cu ea cu lemne, chestii. Dar cu alea, punea niște paltoane în spinare și el râde și spune. Să ducea la un nuc de vale acolo, îi punea paltoane în spinare și râde el când mai bea, spune. Și îmi punea un palton mare în spinare, de bea îl duceam de greu. Și ducea acolo de vale la nucul, în fânul ăla acolo. Și să iubea amândoi acolo, știu eu. Dar eu n-am fost geloasă. Nici nu sunt. Despre oameni, dacă se iubesc între ei, asta nu este o problemă. Hai să fim serioși. Așa bine, asta e dragoste, doamnă. Dragostea la sate și la orașe, nu. Ca să vadă Între numai oameni. de circ. Deci, ultimul cuvânt să-i aparțină. Doamne, ce aveți de transmis doamnei Stella? Ce să-i transmit? Să-și vadă de copiii ei, în special de băieți, nu de fată, că de fată mi-e milă că e fina mea, am botezat-o eu. Să nu mai umble cu bidoanele zi de zi, să mai stea turmentată, să își vadă de casă, nu să umble din casă în casă. Gata, eu vă mulțumesc foarte mult. O să revenim cu amănunte incredibile din acest sat Nisipoasa cât de curând. Îți mulțumesc foarte mult, Horațiu. Ai grijă mare cum umbli pe ulițele satului. Că dacă mă uit la tine așa, adu și tu un pic cu un țap. Aduci cu un țap ispășitor. Da. Ăsta a fost primul caz de acest gen pe care l-am descoperit și pe care l-am abordat în emisie.
Sunt, așa cum spuneai și tu, Mariana, sunt foarte multe de zis. Probabil că trebuie scormonit, așa cum ai spus, în trecutul lui, pentru a identifica exact momentul în care s-a produs declicul ăsta anormal, pentru că este un comportament anormal, indiferent cum am vrea să o... Știi ce se întâmplă? Viața de acolo, de la țară, îi și creează momente oportune, ca să zic așa, în a face lucrurile astea. Pentru că dacă ar trăi într-un alt mediu, n-ar avea ocazia să se întâmple asta. În primul rând că nu există mall-uri la țară. De asta e bine să stai în centrul Bucureștiului, frăților. Până la urmă, asta ca să vedem puțina parte plină a paharului. Faptul că acolo la țară s-a putut descărca cu ajutorul unor animale ne face să ne gândim că în alte comunități ar fi putut viola, nu știu, fete, tinere sau ar fi putut abuza femei și că asta este șansa posibilor victime umane, că el a întâlnit niște animale, adică e un posibil violator. Nu, eu ziceam că mediul în care a trăit, a crescut și familia în care a trăit și s-a dezvoltat, nu știu, poate că el o fi avut probleme încă din pântecele mame, poate a avut... Da. Nu avem de unde să știm care este nivelul lui. Un control de specialitate va elucida. Însă o problemă de ordin psihic este și nu o putem analiza aici. Se face într-un cadru intim, bineînțeles, dacă dorește, cu un psihiatru, cu un psiholog, nu poate veni, nu cred că își permite să vină la București, poate acolo la el, undeva într-un oraș mai aproape, pentru că sunt niște cheltuieli și în sensul acesta. Sau, mă rog, în alte orașe din Dar poate beneficia de un tratament. Eu cred că e necesar, nu că poate. Chiar trebuie. Este. Ok. Vă mulțumesc, îți mulțumesc, Daniel, și ție, Mariana, și ție, Ionuț.